Private Das to finish praying for us, sir. Creștin în secolul 21. Odată cu progresul științei și tehnologiei, apar tot mai multe dubii asupra credinței noastre în Dumnezeu și în narațiunea Bibliei conform căreia am fost izgoniți din rai de Dumnezeu, datorită Evei, care a vrut să cunoască, să se dezvolte personal, să devină cea mai bună versiune a sa, mâncând din pomul interzis. Am fost condamnați de Dumnezeu și tot El ni-l trimite pe Fiul Său Salvator, care urmând precedentul lui Prometeu care cu câteva mii de ani înainte s-a sacrificat voluntar pentru oameni. Pentru cine nu cunoaște mitul lui Prometeu, este fiul unui titan care a furat focul de la zeii grecilor antici dăruindu-le oamenilor, fiind ulterior condamnat de Zeus la chinuri veșnice. În altă ordine de idei se pare că neurofizicienii sunt pe cale de a dovedi că nu există așa numitul free will, libera alegere și nu suntem responsabili pentru acțiunile noastre. Teoria determinismului presupune că acțiunea umană este determinată cauzal de un lung șir de acțiuni și întâmplări anterioare. Stă pe o bază științifică de netăgăduit. Dacă sunteți interesați de subiect, cartea lui Robert Sapolsky Life Without Free Will vă vine în ajutor. Nu dezvolt aici. În acord cu determinismul, nu prea depinde de noi dacă vom merge în rai sau iad. De fapt însă, determinismul confirmă textul biblic. Nu ne putem împotrivi sorții. Pentru că trebuie să se împlinească ceea ce a fost scris. Niciun fir de păr nu vă va cădea fără voia lui Dumnezeu. Ca exemplu, nu au spus fariseii când Pilat s-a spălat pe mâini de responsabilitatea păcatului răstignirii lui Isus. Sângele lui să cadă asupra noastră și a copiilor noștri. Și se pare că a căzut dacă urmărim istoria urmașilor lor. Prorocirile lui Isus asupra Ierusalimului sunt iarăși un exemplu. Dacă cineva cade în patima beției, copiii respectivului vor avea genetic un risc de a cădea la rândul lor în această patimă. Păcatele părinților au repercusiuni asupra copiilor. O să vorbesc în continuare despre repercusiunile abdicării civilizației europene de la morala creștină. Despre nihilism. Adepții nihilismului sunt cei care nu cred în nimic și nimic nu are sens. Cea mai mare minciună a diavolului este să-l facă pe om să creadă că nu există. În secolul XIX, diavolul, care stă în spatele acestui curent filozofic, împreună cu respingerea moralei creștine, au permis formarea ideologiei comuniste, dar și naziste în secolul următor. Ce a urmat ne este cunoscut. Departe de Dumnezeu, omul suferă. Este pierdut. Caută sprijin pentru abordarea viciilor depresiei și dependențelor, pe care creștinii le numesc patimii. Patimile sunt stăpânite de demonii. Ele atârnă din ce în ce mai greu, ducând la păcate din ce în ce mai mari. Pentru a face față acestor probleme, oamenii caută motivație pe internet. O tonă de conținut motivațional nu egalează textul biblic. Speakerii motivaționali ne spun astăzi că inevitabil va trebui să alegem între durerea disciplinei sau a regretului. Nu este asta o tentativă de a reformula ceea ce Biblia ne spune de 2000 de ani. Largă este calea ce duce la pierzanie și îngustă calea ce duce la viață. Facă-se voia ta este un vers din Tatăl nostru, care nu presupune să-ți lași viața să-ți se întâmple pur și simplu. Faci ce trebuie, ghidat de morala creștină. Iar la final spunem că a știut Dumnezeu ce este mai bine pentru noi. Comparați asta cu speech-ul lui Steve Jobs când se referă la Connecting the Dots. Totul începe cu iubirea de sine, ne mai spun speakerii motivaționali, și trebuie să învățăm să ne iubim pe noi. De 2000 de ani ne spune Biblia că suntem creația lui Dumnezeu, că suntem fii lui. Oare nu presupune asta că trebuie să ne iubim pe noi, fiind creația lui Dumnezeu? Mai are rost să ne piese de gura lumii. Ni se propune meditația în schimbul rugăciunii. Rugăciunea este un exercițiu spiritual profund. Relația ta cu Dumnezeu 100% confidențială. Ea nu presupune doar citirea mecanică a unui text. Rugăciunea este un loc creat de mintea și inima ta unde te întâlnești cu Dumnezeu. Tu decizi timpul și spațiul acelui loc. Este raiul tău. De acolo îți iei motivație și energie. La final o să vorbesc despre credință, citându-le pe Yuval Hariri, autorul cărților Sapiens și Scurtă istorie a omenirii. Ateu convins de altfel. Spune el că ceea ce ne deosebește pe noi oamenii de animale este capacitatea noastră de cooperare în grupuri deosebit de mari. Capacitate care se bazează pe credință.
În baza credinței funcționează societatea noastră. Tu pleci dimineața la muncă, crezând că primești un salariu la sfârșitul lunii. Niciodată motanul Tom nu va crede așa ceva. Credința este absolut necesară oamenilor. Dacă speranța moare ultima, credința este nemuritoare. Cu ea trecem prin situațiile externe. Cu ea mergem la război. În tranșee nu există atei. Soldații și oamenii bolnavi se întorc către Dumnezeu nu pentru că sunt disperați. Ei se întorc către Dumnezeu pentru că conștientizează mai bine că corpul uman este închisoarea sufletului. Conștientizează fragilitatea și vulnerabilitatea corpului uman. Știm că instinctele prevalează rațiunii. Instinctul supraviețuirii prevalează asupra instinctului sexual. Iar instinctul supraviețuirii atârnă în ultimă instanță de credință.